Salut guys, bine v-am regăsit, am revenit un pic după o lungă perioadă, da știu, dar am găsit un joc foarte interesant, cel puțin mie mi-a plăcut și mi s-a părut interesant, se numește Tom Clancy's The Division, este un fel de joc cu un fel de apocalipsă sau o criză economică, am jucat puțin înainte ca să văd despre ce este vorba, dar urmează să vedem. Ok, am mai jucat un pic înainte, deci o să am caracter, dar o să-i dăm pe Europa. Tap to game. Și o să trebuie să ne facem un nou caracter. Exact. Cum vedeți, n-am jucat foarte mult, am level 13, cred că am jucat 2-3 zile, cam așa. Dar nu prea am înțeles nici eu despre ce este vorba în joc, că nu am fost atent, am dat skip la povești. O să încerc să nu vorbesc despre povești, dar o să vă spun după aia ce mare parte. And before we knew it, the dollar flu spread like wildfire. A few weeks. That's how long it took for a civilization to collapse. The governor of New York has asked for federal help as city services are collapsing. Manhattan was being torn apart. So they locked it down. Or tried. But it was already too late. The government is resorting to drastic measures to tackle the crisis. We will not stand idly by while our great country crumbles. Decisive measures must be employed. That is why the President today has decided to invoke Directive 51. So they finally activated us. The Strategic Homeland Division. An elite group of embedded agents. We walk among you. We are you until we are activated. Then we leave everything behind to answer the call. When all else fails, we are the last resort, the last line of defense, and we will give our lives to save what remains. Deci, ok, din câte am înțeles, s-a întâmplat o criză economică, dacă am înțeles corect, nu știu exact. Au luat toți oamenii razna și ne-a chemat guvernul pe noi, care noi suntem o asociație de soldați foarte de elită, care suntem chemați numai când sunt cazuri extreme și când suntem chemați lăsăm totul deoparte. Da. Interesant, n-am ce să zic, cred că o să dăm skill la tutorial și începem direct jocul. Deci, avem mai multe abilități din care trebuie să ne alegem, putem să fim exploziv expert sau defensiv expert, să fim bun pe defensivă. Weapon expertul mi se pare cel mai fain, o să vedeți și de ce zic. Și healing, să ne dăm mai multă viață și așa. Dar o să aleg expert în arme, pentru că mi se pare cel mai top din punctul meu de vedere. O să vedeți imediat și ce fac toate abilitățile. Ok, o să dăm start test. Da, aici scrie, avem una care scanează oamenii, una care ne arată cel mai bun cover sau ceva de genul, nu am înțeles exact abilitatea aia, dar din câte știu ne dă și mai mult damage la adversar. Și signature ability este o abilitate care pur și simplu tragi și se pune ținta automat pe ei. Deci, hai să-i dăm start test.
Employ Eu these to eliminate the enemy. teach, ok, că o să ne explice ce trebuie să facem. O să activăm prima abilitate, care după cum am zis, înțelegează tot credit și vedem prin cutii, prin pereți, prin tot așa. Îi faci așa cu roșu și îi vezi peste tot. Is your A signature doua, device. am Deploy ca it să to activez turn a the doua table on your enemy. abilitate. Și cea mai bună abilitatea noastră, să zicem, este Ability-ul care pur și simplu uitați, trag și Demonstrate to me how you trage handle pe yourself in ei. a combat Fără... situation. Aia este With foarte all the bună, este weapons foarte and bună la devices at your sniper. disposal. Când ai sniperul și dai abilitatea aia, dintr-un glonț îi omorât, pentru că tragi non-stop. Și cu toate abilitățile, că omorâm pe ăștia, da, foarte frumos lag-ul. Uitați, vedeți? Pur și simplu trag și moare câte unul. Bine, că acum să vedem cauza la lag, dar nu e problemă, eu mor pe ăștia. Asta e așa pentru că mai apar, văd. Ok, asta trebuia să mut camera. Perfect. Ați văzut, mi-a arătat așa cu portocaliu unde este cel mai bun cover care mă putea spune de fapt. Ok, trebuie să-i omorăm pe ăștia, să dureze un pic pe... Nu știu de ce mi se blochează așa. Cred că din cauza la fermare n-am avut treabă până acum. A, da, și am uitat să menționez că jocul este pe telefon. Cred că se poate găsi și pe calculator, nu știu exact. Dar pentru un joc făcut pentru telefon, eu zic că jocul ăsta e top. Stellar Dacă performance suntem candidate. siguri That de concludes the specializare, final da, sunt pre-testing sigur. session. I'm happy to confirm that you've been Și accepted de as an acum, agent. practic, Now the training începe begins in toată earnest. Then joaca. let's hope we're never Am activated. fost aleși ca recrutați. Hai să începem joaca. Pisica. Papă pisica. Ok, aici presupun că ne arată casa caracterului. Din câte mi-aduc aminte, o să trebuia să ne facem și caracterul. Suntem chemați. Ok. Aha. Suntem femei. Deci, o să ne facem bărbat puternic. O să ne facem ca un soldat american adevărat. Adică, sincer, eu, din câte am văzut, mai toți soldații sunt mai închiși la culoare. Din America cel puțin, sau nu știu dacă... O să ne facem pur și simplu un soldat din jocuri adevărat. Părul, ce frizură o să avem? Da, asta sigur o să avem. Ne punem, cred că pe asta. Da, cred că arată cel mai ok. Și culoarea părului, blond nu, maron nu, albastru. Albastru sau verde? Oh, hai să ne punem albastru. Ok, și-l facem deschis. Perfect. Și ceva să sorteze cu părul nostru. O să ne punem jacheta asta albastră cu o pereche sau să pun pe asta. No, lăsăm pe asta să asocieze cu părul. Ok, cu pantaloni blugi ăștia sau ăștia. No, arată mai bine blugi ăștia normali. Și cu papuci ăștia la Jordan. Confirm. Ce frumoși suntem. Ce s-a întâmplat în casa asta? Cred că aici a fost războiul mai degrabă. Ok. Ce se va întâmpla acum? Să ne alegem numele. Să-mi pun numele de la prietenul meu drag, cel mai top youtuber, Lațăcă. Sau să pun asta. Hai să-l punem până la urmă. Lațăcă. Sau de fapt... No, hai să ne punem numele normal. Alex. Bam, confirm name.
deja luat, ca să ne punem acolo numai random și YouTube, ca să știe lumea că facem YouTube pe jocul ăsta. Apropo, jocul este multiplayer, nu știu dacă am confirmat asta. Confirm name și de acum începe. This is Astrid Meyer, Ne acting echipăm section chief, frumos. Lower Manhattan. Welcome aboard. As you can see, Agent, the situation is asta fast este going south. harta. Now falls on us in the division to prevent a După total cum societal vezi, collapse. situația este cam complicată. We're it, Agent. Așa, deci de acum pornim în misiune. Zici că plecăm la munte mai degrabă decât la misiune, sincer. Am ales cu ghiozdanul ăla foarte frumos. Ok. We want to extract a VIP named Angela Chan from Chinatown. She's a local community leader deemed vital to the rebuilding effort to come. Agent Kelly is already at the Spring Blossom restaurant. Make contact with her and get Angela Chan to safety. Good luck. Meyer out. Deci trebuie să recrutăm niște oameni și ne așteaptă șefa noastră, cum ar veni, ne așteaptă la oamenii ăla. Mai trebuie să ne facem cale până acolo. Văd că merge puțin lag jocul, sper să rezolv chestia asta până la următorul videoclip. Mă scuzați pentru videoclipul ăsta, dar nu știu ce are, sincer. Yeah, the JTF Da, has been deci trebuie overwhelmed. să You're ajungem needed. Watch la yourself. doamna Kelly, sau dacă altfel gândim ei. Ăștia sunt cam enervați, că se mișcă într-una și nu-i pot să omorâ ca lumea, frate. Hai să dăm o doamnă la telefon, mare. Top, nu am murit niciunul. S-au murit unul? Nu știu exact, trebuie să mă pe reluare. Opa, prietenii mei, dar de unde e sărit maimuțelor? Bă, era Tarzan? Tarzan ăsta e acolo cu minte, tată. Ah, ok. Trebuie să stăm așa, suntem. Foc. Dăm puțină viață. Hai să rezolv o dată și pe prietenii mei. 1 și 2. De asemenea, mă scuzați dacă o să fac pauză sau ceva de genul, dar cel mai probabil mă concentrez pe joc sau pe text, depinde de situație. Mărâm pe asta, ne dăm și noi un cover. Nu ne mai dăm cover. Ah, da, i-am omorât. Lutol, ne luăm și noi un ghiozdan mai mare, că o să ne trebuiască să ne punem arma. Da, și un pic mai mare, da? Ok, am înțeles. Mă scuzați vocea și poate să aud un pic nasul. We will move, Kevin, as soon as Agent Kelly's partner shows up. But I can help with the escort. You are not a trained professional. This is real. It's not some movie. You are not trained professional. Speak of the devil. Welcome to the Spring Blossom restaurant. I'm Angela Chan, and this is my nephew, Kevin. Ok, deci I'm Kelly. Good to see you. You've been briefed, right? Chief Meyer updated me. We're getting Mrs. Chan out of here. Mrs. Chan refuses to leave without her people. We're taking all of them to the checkpoint. Hold here while we clear the way. Very well. Adevărul este că da, frate, nu știu, eu dacă ar fi într-o situație de astea, No, Kevin. aș aștepta să Let vină the cineva agents după do their mine. jobs. Adică, I dacă need aș ști că you vine with cineva us. după mine, n-aș mai face The nicio JTF figură, is setting dar trucks hai. to the Manhattan Bridge E checkpoint. ca ei, That's nu what înțeleg we're logica taking Mrs. jocului, Chan and a little să plot. fii mari și tare, ca să But first, we încerci. must clear the way of any gun-happy numbnuts. Și acum noi trebuie să ne facem cale până la locul unde o să vină elicopterul după ăstea. To all agents, be advised that the JTF has lost control of several checkpoints across Midtown.
We now have Bun. bad guys operating with impunity in some areas. Be careful. Trebuie să o iau, pe aici să nu, aici nu pot să sar, what? Când nu vreau să iau? Trebuia să fac prin casă. Și o bun. Și... aici... Dă-mi? Avem, asta. Mor! Cum am luat, trage și ăla la mine, schimbare, mor. Așa. Bănuște ăsta. Mi-am place că de multe ori nu se la bine, adică ei sunt fixați pe greșeală. Tu dacă te ești unde îi tragi, ei parcă nu te-ar vedea. Așa mi-a luat la tabără pe mine. Uite, vede? Eu nu aveam nicio treabă cu mine. Așa ce... vrea sniperul, bro. Mă rog, o să găsim eu mai târziu și sniper. Îmi place la sniper că trage un singur glonț și s-a murit maxim 2 glonți. Într-adevăr sunt căcări și mai greu că n-a, dar măcar știi că ai dat 2 glonțe și bun. Acum... oricum o să o găsim mai încolo. Hai să mă gândește repede că deja nu am chef. Tot îmi vine să spun ce o să se întâmple, dar încerc să mă abțin cât de mult pot. Mor de dată și tu. Mor și tu. Și prietenul tău. Uite, omul nici nu are nicio calculă. Era blocat pe el. Bine, acum și inamicii ușor, după parcursul meu, grei, să murim. Bun, și mor și tu. Gata, bă, câți mai veniți? Eu curios de unde ies ei atâția. Sincer. Poate o să jucăm și cu voi jocul dacă vreți. Putem face câteva misiuni împreună. O să deblochez mai încolo modul multiplayer. Putem juca amândoi. Mai să fim la aceeași misiune aproximativ. Yeah, this is Kelly. The way is clear. Get going. O să... nu de altă dată. O să fie mai frumos dacă ne ajutăm unul pe altul sau mai ales la misiunile mai grele. Ne putem da și revive și chestii noastre. Here comes our flock. Am spărat spitalul. Thank you. We're not out of the woods just yet. Get your people inside and find cover. Da, despre că cunoștem siguranță sunt să își găsească un alt de post. Find some cover. Și iară bătaia noastră prețioasă și cea iubită. Sincer, chiar îmi place. Cred că m-am repetat de vreo 70 de ori, chiar îmi place și asta, dar n-ai ce să-i comentez. Dacă mi-ar merge și mie telefonul meu bine, adevărat, ar fi topul. Ok, a venit și dubița. Iar poate la măstin. Nu mă las până la măstin. Foarte trage nostru. Care era norocul să... de fapt, da. Aim for the weak spots. Gândurile merg la ora asta. Hai să-l omorâm pe ăla, că am niște bine normal pe lag. Și mori. Tragă-mi tine pe mor, nu mă las. N-am să mă mor singur pe ăsta, tragă. Cred că mi-am găsit care. Aici am intrat pe mine, mi s-au dat foarte în față, ca hai să-l omorâm. Să zic și mie. Ca să nu zică că sunt de ala, știi ce zic.
Da, partele astea sunt un pic lipsitoare, mai ales acum la început. După aia o să fie un pic mai interesant, dar nu. De asemenea, nu uitați, m-a ajutat foarte mult. Like, subscribe, o abonare, pentru că să-i ziceți când a apărut ăsta. Ca să văd și eu că vă place seria, să-mi spuneți ce jocuri vreți să mai joc. Chiar m-a ajutat foarte mult ca să facem o comunitate frumoasă. Sniperul, în sfârșit, doamne, în sfârșit sniperul. Hai să le echipăm. Normal, tutorial de parcă eu n-aș ști. Da, de fapt, stai stau cu două. Da, de fapt. Da, aia se poate folosi și la apropiere. Deci, ok. To all agents. Ok. The situation in Midtown is deteriorating fast. We are to regroup and link up with the JTF units at Camp Hudson. I need a chopper, stat. I'll see what I can do, ma'am. We owe you our lives. What you did. Just doing our job, ma'am. Now can I go? Kevin, I'm sure Gabrielle is safe. Go where? My girlfriend is a nurse at Trinity Church Field Hospital. I want to make sure she's okay. Trinity Church? I know a doctor there, O'Neill. Are pe He'd let me know if iubita. there was any trouble, and I haven't heard from him. But Ce se Your job întâmplă now is to acum? protect your people Kevin here. ăsta If there's any danger to the are pe hospital, me and my iubita colleague care will deal with it. That's our lucrează la job. spital, acolo unde e sclădat. Lucrează Looks like our ride is here. doctor, chirurg, ceva de genul. Și îi frică de ea și vrea să ducă după ea să o salveze, dar ăștia nu o lasă și îl liniștesc că îi spun că dacă s-ar fi întâmplat ceva, iau acolo doctorul principal care i-ar fi anunțat. Și am avut... Mamă, ce bine arată orașul. We make a good Deocamdată, Stock într-adevăr. up on ammo and essentials and come find me at the command tent when you're ready. I want a sit rep from the JTF. Da, și s-a mai găsit o altă misiune pentru noi, dar cred că o să o continuăm episodul următor și o să vă spun și atunci despre ce este vorba. Să colectăm și noi astea de pe aici. Ok, close. Normal că îmi bagă toate acum pe ecran. Da, deocamdată ce bine arată orașul. Adică jocul în sine. Cred că o să vă las aici, v-am pupat. Chiar vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine azi. Și o să ne luăm rămas bun. Dar mergem, da, mergem la carusel. Mergem la carusel, călare pe carusel, o să-mi iau la revedere de la voi și o să ne auzim în următorul episod, v-am pupat.